Samir, de ziua ta ți-am pregătit o farsă la care nici nu te-ai putea gândi. L-am sunat pe colegul nostru Gabi Jugaru Șucaru și a spus că vine special la Deva ca să fie pe urmele tale. Așa că ne cerem scuze dacă te superi pe noi, dar îți dorim de pe acum la mulți ani! Samir! Acțiunea e în felul următor. Voi sunteți deja acolo, voi trei. Tu, cu el și cu ea. În momentul în care tu te cerți cu ei, o să vină cei cum o să vă filmeze, tu ai disputa, voi două vă certați din cauza lui, cu banii de cerșit, unde sunt, că vine șeful. O să ajungă Sorin, nervricos că ăsta nu te bagă în seamă, ar trebui să iasă bine. Mă rog, să sperăm că omul nostru nu-i bolnav cu inima. Faci, facă, dă-te de aici să mă cer cu ăla. Ai încredere în mine? Sună pe șeful și chiar să moară să vadă că vine acum. Hai, dăm seria, dăm miseria și numărul. Păi n-am bolentin, șefule, de unde să am? Ce e, mă, cu asta? Cine a lovit-o pe asta? Sunteți de la ProTV? Ce faci, mă? Gogule, rețar familia ta. Cine m-a luat banii? Ce s-a întâmplat până la urmă? Aia! Da, lasă-mă și neta în pace. Fă-l sun pe șeful, dă banii. Păi dacă spun. Unde-s banii, fă? Pace, vă rog eu frumos, lăsați-o Îl sun pe șeful să moară familia mea. Sună-l, mă, sună-l. Să cardeți. Hai, mă, să mergem doi, mă, balamuc pe ăștia. Fă-l! Mergeți tot la secție. Ăla nu mai bani, ce-ai? Bă, tu vrei să-ți rup de tot? Hai, lasă-l, mă, pe ăla, ce mă? Dar sună-l, mă, pe șeful, ți-am zis să sun pe șef. Lasă că vine acuși, vezi că te-au omorțit. Deci dați-vă, mă, de aici. Bă, lasă-mă în pace. O, mascaradă, bă, mă, nene, ce ai cu mine? Bă, ce faci, bă, mânață, bă? Hai că a venit șeful, fai belito. Ce, mă? Bă, stai în pace. Bă, ce te bași tu? Băi, alo, mascalțone. Mă, nene, mă lași. Șeful, ia vină un cam. Asta ne-a luat banii, șefule, toți, să mor eu. Și ăștia m-a spart sticla. Dar nu eu șeful să moară. Lasă-l numai, Daniel. Tu Dar cine ești? cine să dau, mă? Cine sunteți voi? Ce e aici? Păi cum cine? Mă întreabă mine cine sunt. Eu stau după voi să-mi aduceți banii. Și tu ce filmezi, mă? Pe cine filmezi? Cine ești tu de filmezi? Ce vorbești, mă? Și de ce, cu ce drept filmezi tu aici? Ce? Mă, dă camera jos, nu face de-astea cu mine, măi, ăsta. Cum să-l las? Păi cine ești tu de filmezi? Ce? Ai banca ta, ce faci aici? Cine te crezi? Și tu cine ești de filmezi? Ia vede, să vede Și ce salvarea. cu voi aici, mă? De ce-i filmați? Ha? Și care domeniu public, mă? Ia vină încoace. Ce domeniu public? Băi, ăsta, vină cu... Bă, vină încoace lângă mine. Bă, stinge-mă camera. Ia-mă camera. Stinge-mă în camera. Stinge... Așa vreau eu. Cine a chemat presa aici? Presa, cine a chemat? Și cine a anunțat pe toți arici ăștia să vină aici? Care, mă, poliție? Cine? Cine ești tu de filmezi? Ce vorbești? Cum te cheamă? Auzi, frumosule, cine te-a chemat aici, mă? Stai liniștit, Taci din gură! lăsați-o în pace, lăsați-o în pace. Îi mai dai și cu sticla în cap după ce că îi vai de steaua aici? Stai, femeie, liniștită și tu, nu te potolești Păi chiar deloc. vă rog să le trimiteți mai repede, că nu mai fac. Vino încoace, vino încoace lângă mine. Vino încoace lângă mine. Vino lângă mine, vino încoace lângă mine. Vino lângă mine, vino! Hai, vino lângă mine! Stai jos, stai! Stai jos, stai! Stai jos, că stai! Stai jos! Stai jos! Ia mâna după aici! Ia mâna! Stai jos aici! Aici, stai jos lângă mine! Mai tu, când te-am întrebat ce cauți aici? Da, ți-am zis. Ce mi-ai zis? Ți-am zis că m-au chemat ăștia de la poliție. Eu îmi fac treaba aici. Ce treabă-ți faci, mă, tu? Dacă eu am spus de nu mă filmezi, tu mă cunoști pe mine, știi cine sunt eu? Nu știu, de-aia eu am venit să-mi fac treaba aici. Eu nu... Stai liniștit, stai. Eu am venit să-mi fac treaba. Dacă eu spun să nu filmeze, vină tu de ce Da, filmezi? da, eu am venit să-mi fac treaba. Eu nu știu ce faceți. Ce treabă-ți faci tu, spune și mie? Eu am venit aici să-mi fac treaba. Eu sunt presă. Deci eu am venit să-mi fac treaba. Eu nu am nicio treabă cu ce faceți Și cu... voi. Bine, bine, de la Pe ce presă. treabă? Și presa de ce mă filmează pe mine? Dar nu te-am Dai, filmat. nu ridicați tonul la șeful, bă, că te omor. Stai lângă mine. Aici, pe bărbună. Dă-te de acolo. Tu așa vorbești cu șeful, mă? Urcă-te aici. Hai că mă scrie aici. Uite aici. Pune-te jos. Hai te rog eu. Stai jos aici. Pune-te jos aici. Pune-te jos, că sunt supărat, sunt supărat rău. Am venit aici, da, pentru că am fost chemați de poliție. Deci eu n-am nicio treabă cu ce se întâmplă aici.
Înțelegi? Eu n-am nicio treabă, deci eu nu vreau să fac rău nimănui. Deci eu am venit aici pentru că am fost chemat de către poliție că este o problemă. Așa. Eu am venit să-mi fac treaba pentru că eu ăsta e jobul meu. Stai jos că vorbești de la înălțime cu mine și eu n-aud nimic. Stau așa la mine. Deci eu am venit aici să-mi fac treaba. Deci uite, cum ești tu, eu știu ce faci. Nu tu, dumneavoastră. Da, eu te-am respectat, respectă-mă. Dumneavoastră. Da, stai jos acolo, stai jos aici. Nu te mișca de față. Hai să ne calmăm, că nu e nicio... Să ne calmăm. Mi se pare că mă luați ca și cum am venit să fac ceva rău pentru dumneavoastră. Dar întreb și eu, îmi vorbești de sus? Cum să vă vorbesc de asta? Nu știu, mă iei la pertu, mă iei în toate felurile. Am zis dumneavoastră. Am zis dumneavoastră. Deci eu n-am nicio treabă cu ei, cu dumneavoastră. Ați văzut că am lăsat camera, mi-a ridicat camera, am lăsat camera. Stai jos aici, vreau să văd că mă ascult. Stai jos aici, dacă vreau să-mi demonstrez că mă ascult. Stai jos acolo. Bă, frate, dar jandarmii... Stai jos acolo. Așa. Ce să facă, mă, jandarmi? Ce să fac? Ce ciocul mic, bă! Să nu... Nu te mișca. Uite, tu, uite, șmecherul. Bă, du-te drept. N-am nicio treabă cu el, nu vreau să vă deranjez, n-am nicio treabă, eu am venit să-mi fac treaba. Bă, băiat, bine. Eu am văzut cameraman la noi la nunți, când noi facem nuntă, vine cameraman. Ok. Ce cauți tu aici? Ăștia trebuia să-mi dea mie bani. Deci noi am venit să anunțăm. Bă, băiatule, voi poate nu mă cunoașteți pe mine. Domeniul public ăsta mi-aparține mie. Eu sunt regele străzilor. Ok, îmi cer scuze dacă vă aparține domeniul ăsta. Da. Deci nu mi-a zis nimeni că e al dumneavoastră, că nu știu ce. Eu am venit anunțat de colegii de ei de la poliție. Am venit aici. Chiar n-am venit să vă fac nicio chestie. Băi, nu, hai să fim serioși. Eu am avut senzația că tu m-ai luat la mișto. Nu, Și eu sunt pentru asta sunt supărat. Te rog eu frumos, stai jos aici. Deci îmi cer scuze dacă v-am deranjat. Bă, băiatule, cum te cheamă pe tine? Mihai. Tot numele vreau. Mihai Să văd dacă ai vreun neam pe lume, interrog pe ceva? Deci vă rog frumos. Ce mă rogi? Vă rog frumos, n-am venit să vă fac niciun rău, nimic. Cum nu ai făcut de rău, deja l-ai făcut. Vreau să ștergi caseta. O șterg. O șterg. Deci am zis că nu vreau Cu să... ce o ștergi? Și eu Stai mă jos aici, ca să ne împăcăm. Vă rog eu frumos. Te rog eu frumos. Uite așa, îți suflu eu. Hai. Stau la nivelul dumneavoastră, deci nu... Bă, cineva pe mine mă ia la mișto aici. Bă. Nu vă iau la Băi, nu mă lua la mișto. Nu vă iau la mișto. Nu vă iau la mișto. Când eu am venit aici și ți-am spus stige camera, ce mi-ai Așa, spus? și n-am oprit-o când ați venit aici, am lăsat-o în jos. Atitudinea total impertinentă, să știi că nu face bine nimănui. Eu am înțeles, dar nu, eu n-am venit să fac niciun rău aici, înțelegeți ce vă zic? Eu n-am venit să vă fac dumneavoastră rău sau dumnealui, înțelegeți? Trebuie să vină băieții de la forțele speciale. Cine mă ești ăsta? Domnul, cine-ți fi dumneavoastră? Sunt inspectorul principal care sunt dispecerat la ora asta. Eu sunt pus pentru a Aici nu te negocia. mișcă, Vă rog să nu aplicați cum ați aplicat ultima dată tactica flotărilor forțate până a pățit ce a pățit omul respectiv, da? Da, să-i spun. Deci vreau să vă spun un lucru. Nu mă interesează nici cine ești dumneata, nici ce vrei, nici nimic. Eu fac ce vreau eu, da? Deocamdată nu mă aveți absolut cu nimic la mână și n-aveți ce să faci. Hai, gata, eu vreau să nu mai am ce discuta cu dumneata. Deci vină cu acel lângă mine. Și cu asta închem și eu îți dau drumul să pleci și nu se mai întâmplă nimic. Vreau să te pedepsesc, îmi faci și mie 5 flotări și plecați acasă. Jur? Bă, băiatul meu, hai casă. Hai, vă rog frumos. Hai acum, hai, fă-mi 10 flotări și... Hai, fă-le. Hai mai repede. Îl bag, fă-l, hai, fă că-l bag. Făceam un pârnai într-o mână. Bagă 10 flotări. Una, numără cu voce tare. Ca lumea. Nu, plecați. Hai mă, bagă, că făceam... Hai, 15, nu? Să mor de pe 10. 15. Nu le-ai făcut ca lumea. Ce spui? Nu le-ai făcut ca lumea. Le-ai făcut destul de Și bine. omul zice că nu l-ai făcut ca lumea. Bă, nu le-ai făcut ca lumea, mai fă-le odată. Nu vine să cred. Incredibil. Vorbe, vreau vorbe. Ce să mai zic? Nu mai am nimic de zis. Eu te pup la mulți ani. Mersi. În ce zi ești născut? Azi. Azi, la mulți ani, mă. Am venit de la București special pentru tine, Mersi. pentru farsa asta, Mi-ați pentru că făcut-o. ești coleg, dar ce tremur de... Ia să văd, o mână întinsă, te rog. E greu. Uite, ai aici un cadou special pentru tine. E vorba de un ceas, Mersi. da? Și bineînțeles, o șampanie pe care să o bei alături de prietenii tăi. Mersi. Sper că nu dați pe post.
Zi-mi, ce te-ai gândit, ce ai spus, ce ai făcut, ce ai... Nu știu, nu, am crezut că e nebun, că data trecută i-a spus prin... A fost tot ok, nu știu, a fost totul exact ca la carte. A fost. Așa e și în viața reală, nu se bagă poliție, pompieri. Nu te-ai așteptat la asta Nu mă așteptam. în viață? Nu mă așteptam. Ok. Dragi prieteni, nu uitați, oriunde vă aflați, e simplu. Jugaru, Șucaru, Aron, ProTV.ro și venim.